Salutare, dragii mei, și bine v-am găsit pe internet, aplicații gaming, la un nou tutorial. Eu sunt Cristi și astăzi o să continui să vă prezint softul Helium Converter, care, după cum v-am mai spus în tutorialul anterior, este un soft de gestionare a muzicii care poate extrage, răsfoi, redenumi, reda muzică și edita etichete. Dacă în tutorialul anterior am învățat cum să căutăm fișierele cu muzică, cum să edităm etichete, cum să personalizăm profilul unui artist sau trupe și cum să creăm un album, astăzi vom învăța cum să creăm un playlist și cum să convertim fișierele cu muzică. Dar înainte de a începe cu ce ne-am propus pentru acest tutorial, ca o completare la primul tutorial despre Helium Converter, piesele muzicale le puteți găsi și la Music Explorer după lansări. După cum vedeți, noi, pentru că am făcut eticheta doar pentru această piesă Beautiful Life, acesta este titlul albumului pe care l-am trecut noi când am creat eticheta. Aici puteți căuta după artiști. Aici sunt toate piesele care le-am încărcat noi, după cum vedeți. Aici după titlurile pieselor, tot în ordine alfabetică. Acestea sunt toate piesele care le-am încărcat. După genuri muzicale, după cum vedeți, este aceeași piesă de la Ace of Base. Și aici după anii lansării. Anul pe care l-am trecut noi era 1995. Haideți să ne uităm. Formația, piesa, albumul, genul muzical care l-am trecut și aici anul lansării, cu luna și ziua. Acum haideți să mergem la piesele noastre și să creăm un playlist. Puteți să vă selectați oricare din piese doriți, pe care le-ați încărcat. Eu o să le selectez pe toate. Și acum click dreapta și Add to Playlist. Și aici să-i dăm o denumire. Și OK. Acum vom merge la playlist și uitați, ne-a creat playlistul cu toate cele 5 piese. Iar acum haideți să-l exportăm. Și vom da pe export. Vom bifa aici playlistul care dorim să-l exportăm în cazul în care avem mai multe create. Aici lăsați extensia M3U. Mai sunt încă două extensii. Și acum va trebui să selectați unde doriți să-l exportați. Eu voi lăsa pe desktop și OK. Acum uitați cum ne-a creat playlistul. Acum haideți să facem un test să vedem dacă funcționează playlistul. După cum vedeți, timpul a început să curgă, melodia este în regulă, nu pot să redau sunetul melodiei deoarece este protejată de drepturi de autor, la fel și celelalte. Le voi deschide pe rând pe fiecare să vedem dacă funcționează. Și aceasta. După cum vedeți, toate melodiile sunt în regulă, deci playlistul este în regulă.
În continuare vom converti fișierele cu muzică. Iar între timp voi puteți apăsa butoanele de like, subscribe și share, iar pentru acest lucru eu vă mulțumesc. După cum v-am arătat în tutorialul anterior, în afară de fișierele MP3, mai am 3 tipuri de fișiere diferite pentru a vedea dacă face conversia Helium Converter. Acesta este de tip WAV, acesta de tip FLAC și acesta de tip OGG. Și vom merge la Tracks, Tools și Convert Files sau Ctrl+Alt+C. Aici avem formatul de ieșire și vom alege de aici MP3. După cum vedeți, sunt 8 tipuri de extensii. Aici vom alege calea unde vrem să fie exportate. Așa, și iar de aici puteți să selectați bitrate-ul sau calitatea sunetului. Cu cât bitrate-ul este mai mic, fișierele rezultate vor fi mai mici. Cu cât este mai mare, cu atât fișierele vor fi mai mari. Și după cum vedeți, avem bitrate constant și bitrate variabil, cu cea mai înaltă calitate și aici cu cea mai scăzută calitate. Dar haideți să alegem cu bitrate constant și haideți să lăsăm cu cea mai înaltă calitate. Vom da OK. Aici mai aveți și alte opțiuni de conversie. O să le încercați voi să vedeți despre ce este vorba. Iar acum vom da OK și acum vom aștepta să facă conversia. Încă puțin și s-a terminat. Acum vom face analiza fișierelor convertite. Eu am pregătit înainte materialul ca să nu mai pierdem timp din timpul tutorialului. Aici avem fișierele sursă, după care am făcut conversia, iar aici sunt fișierele convertite. După cum vedeți, toate sunt MP3. Și aici am pregătit două fișiere. Acesta este fișierul sursă, este MP3. Acesta este fișierul convertit, este tot MP3. După cum vedeți, acesta are 3,34 megabytes, iar acesta are 8,36 mega. Dar diferă bitrate-ul. Acesta are 128 kilobits, acesta are 320 de kilobits. De asta este fișierul mai mare. Iar acesta este fișier de tip WAV, are 132 de mega. Acesta convertit în MP3 are 15 mega. La fel diferă calitatea sunetului. Aici are 2822 kilobits, acesta are 320 de kilobits. Deci este mai mic. După cum vedeți, fișierele au fost convertite în MP3. Acum să vedem dacă funcționează și voi deschide pe rând fișierele. La fel nu voi putea reda sunetul datorită drepturilor de autor. După cum vedeți, timpul se scurge. El funcționează, la fel și aceasta. Și aceasta funcționează și vă asigur că se și aude. În concluzie, Helium Converter și-a făcut treaba. Acum vom converti un fișier video MP4 în
într-un fișier MP3, pentru că poate să facă și acest lucru Helium Converter. Și mi-aduc aminte, acum ceva timp în urmă, trebuia să merg undeva pe o distanță mai lungă și am dorit să-mi iau câteva MP3-uri cu muzică, să treacă mai ușor timpul pe drum. Dar nu aveam decât videoclipuri din muzica care doream să o ascult. Tare bine ar fi prins atunci un astfel de program. Și vom merge la My Computer, îmi da Add File și voi selecta acest fișier MP4. Voi da Open și uitați că l-a încărcat. Vom merge la fel la Tools și vom da Convert File. Vom lăsa aceleași setări și voi da OK. Și acum durează puțin până se face conversia și s-a terminat. Acum să vedem dacă funcționează fișierul MP3 convertit. Voi deschide mai întâi fișierul video. După cum vedeți, el este în regulă, funcționează. Din nou, nu pot să redau sunetul din cauza drepturilor de autor și acum voi deschide fișierul MP3. După cum vedeți, timpul se scurge și vă asigur că se și aude. Din nou, Helium Converter și-a făcut treaba. Cam atât pentru acest tutorial despre Helium Converter, în care am învățat să convertim fișiere audio. Sper că ați înțeles și v-a fost de folos. Vă aștept în rubrica de comentarii de mai jos cu întrebări, propuneri și sugestii, iar pentru asta abonați-vă mai jos și apăsați și pe clopoțel pentru a primi notificări despre tutorialele următoare. Iar până data viitoare, la următorul tutorial, nu uita să apeși butoanele de like, subscribe și share. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă doresc sănătate și o zi enervant de bună. Bye bye!